Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Înainte să trecem la treabă, am de făcut un anunț, dar înainte să fac anunțul vreau să vă felicit pe cei care sunteți născuți în luna decembrie. Vă doresc să aveți parte de o zi minunată și să vi se împlinească toate dorințele pe care le aveți. Anunțul pe care vreau să-l fac este că începând cu această lună, pe acest canal vom face doar două tipuri de etalări, aceasta generală, care am structurat-o în așa fel încât să vorbim despre toate ariile despre care vorbeam într-un mod extens în etalări separate. Așadar, vom vorbi astăzi despre aspectul general al lunii, despre energia ta, despre iubire pentru cei într-o relație, iubirea pentru cei singuri, banii, sănătatea, surpriza și ce mai era, provocarea și așa mai departe. Și la sfârșit vom cere un sfat final pentru voi. Da? Ok. Începem. Începem ca întotdeauna cu aspectul, bine, ca întotdeauna nu, începem cu aspectul general al acestei luni, scoțând ca întotdeauna un mesaj. Vom scoate câte o carte din fiecare, pentru fiecare arie și o vom clarifica. Așa vor sta etalările de acum înainte. Hai să vedem care este aspectul general al lunii decembrie pentru voi, dragii mei Capricorni. Aspectul general al lunii decembrie pentru Capricorni. Bun. Iartă-te. Interesant. Este o lună în care e momentul să începi să te centrezi foarte mult pe tine, pe lucrurile pe care nu ai putut să le faci mai bine cândva. Nu contează. Aici ca și cum în această lună, concentrează-te să scapi într-un fel sau altul, să depășești orice te face să te învinovățești încă de ceva ce nu ai putut să faci altfel în trecut. Nu contează. Da? Centrează-te pe acest aspect, îmi vine să spun. Caleașca, e momentul să depășești, e momentul să progresezi, e momentul să treci la o nouă etapă a vieții tale, iertându-te pentru ceea ce n-ai putut să faci într-o altă manieră în trecut. Nu contează. Treci mai departe. Aspectul general al lunii este unul de a te îmbărbăta, îmi vine să spun, și aici avem temperanța, pentru că este nevoie să depășești o anume perioadă a vieții tale. Trebuie să închei un ciclu, îmi vine să spun. Eu știu, a plecat Pluto din Capricorn, dar poate a lăsat acolo niște lucruri pe care tu încă ai rezistat și n-ai vrut să le schimbi. Nu neapărat că n-ai vrut să le schimbi, ci pur și simplu ai zis nu, eu asta nu pot să o fac. Nu pot să iert sau să mă iert, nu pot să cred că n-am putut să fac mai mult sau mai bine în trecut, dar aici aspectul lunii este nu. Centrează-te pe ceea ce n-ai putut să faci mai bine pentru tine, dar de acum înainte centrează-te pentru a putea îmi vine să spun pentru a triumfa, pentru a putea să-ți găsești liniștea, ca în tine să se implementeze acea energie echilibrată, calmă, împăcată cu tot, împăcată cu trecutul, împăcată cu prezentul, împăcată cu ce are viitorul pentru ea. Este foarte particular, îmi vine să spun, această etalare. Aspectul general al lunii este unul de ambiție. Puneți ambiția să depășești orice obstacol care până acum nu te-a lăsat să ajungi la un câștig, la un triumf, la o calmitate, la o vindecare, la un echilibru emoțional, da? Fă tot ce stă în mâna ta să depășești cu adevărat o anume stare care te-a tot menținut te-a menținut în
insucces. Dacă aici avem un succes cu caleașcă, starea pe care ai avut-o te-a menținut în pierderi, să zicem așa. Da? Că insucces nici nu știu dacă există. Hai să vedem care este energia ta în această lună. Care este energia Capricornului în luna decembrie. Energia Capricornului în luna decembrie. Cavaler de cupe. O energie bună, aș spune. O energie... Unii dintre voi vă văd pașnici, vă văd calmi, vă văd axați, să zicem așa, pe... Sunteți pe un drum al împăcării de sine, M-am împăcat cu ideea. Știu că trebuie să trec la acțiune. Știu că trebuie să fiu mai împăciuitor. Știu că trebuie să fiu mai... de ce nu mai iubitor? În primul și în primul rând cu mine însumi, pentru că dacă nu... Eu nu gândesc frumos despre mine, nu pot să pretind ca altcineva să gândească frumos despre mine. Energia unora dintre voi este de foarte multă împăcare sufletească, pace sufletească ar putea să fie. Ești pregătit de un alt drum, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi sunteți pregătiți să faceți un mare avans aici. Roata norocului și soarele. Mie îmi spune că ești într-o vibrație foarte bună, dar mai ai de depășit un aspect în viața ta. Acest aspect al iertării de sine. Ești într-un proces de adaptabilitate sau de readaptabilitate, dacă îmi permiteți să spun acest lucru. Îmi vine să zic că ești pe drumul cel bun în ceea ce te privește, ca energie sufletească. Ești împăcat și e ca și cum îi spui destinului: poți să-mi aduci ce vrei. Eu mă voi bucura de tot ceea ce tu ai pentru mine. Da? O energie împăciuitoare simt aici. Da, dacă știți că mai aveți ceva care încă vă menține pe loc și nu vă lasă să avansați, să puteți să aveți parte de lucruri minunate aici cu soarele, încercați să vă concentrați acolo. De-aia energia generală a acestei luni a ieșit prima carte, iartă-te, pentru ceea ce n-ai putut să faci altfel. Hai să trecem la iubire. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei Capricorn, să vedem care este aspectul lunii decembrie în legătură, aspectul relației voastre în această perioadă. Rege de bâte. Aici putem să vorbim de o certă, hai să spunem așa, inspirație. Poate relația voastră începe să se activeze sau să vă activați unul pe celălalt, de ce nu? Avem aici un lider, cineva ia taurul de coarne, să numim așa, și zice: vreau să facem aia, vreau să fie așa relația noastră, vreau să ne îndreptăm către, și îl inspiră pe celălalt, îl atrage pe celălalt pe aceeași cale, cumva. Hai să vedem la ce se referă, pentru că regele de bâte este foarte inspirativ, nu. Da, îmi vin numai în spaniolă cuvintele. Îl inspiră pe celălalt. Aici avem regina de monede și avem 10 de bâte. Ok, foarte interesant aici. Relația voastră nu a fost ușoară și nu cred că va fi ușoară vreodată. Ideea este ca doi oameni adulți să știm să trăim cu aceste dificultăți. Dar nu e vorba de a
trăi cu dificultățile, ci a ști să le împărțim. Zecere de bâte este o carte a excesului în care ori unul dintre voi doi face pe plac pe celuilalt, ori își asumă mult mai mult rolul de partener de viață și celălalt nu și-l asumă în totalitate. Aici este vorba de a împărți sarcinile care ne corespund fiecăruia dintre noi sau a împărți ceea ce avem a delega între ambii parteneri tot ceea ce îl apasă pe unul singur, da? Dacă doar unul dintre voi doi, pentru foarte mulți ani, să zicem, a făcut un exces de zel aici în relație, că i-a făcut pe plac partenerului, că nu l-a lăsat să facă nimic, a făcut totul singur, că s-a încărcat cu toate sarcinile din casă, de exemplu, mama răniților, avem aici aspectată această energie, celălalt a fost mai, nu știu, centrat pe altceva, doar unul dintre voi s-a ocupat și de bunăstarea casei și de pus sare și piper în relație. Ei bine, acum e ca și cum în luna decembrie, hai să vedem cum facem ca aceste sarcini să nu apese pe umerii unuia și să le împărțim între noi, da? Fiecare să vină și să-și facă treaba așa cum trebuie în relație, pentru că nu este ușor să ai o relație de lungă durată, bineînțeles. Este important doar să ne inspirăm unul pe celălalt, Aici este vorba despre a aprecia ceea ce aduce fiecare dintre noi în relația noastră, da? Fără să preluăm nimic ce nu trebuie făcut de noi. Adică, dacă bărbatul e bărbat și femeia e femeie, dragii mei, într-un cuplu, pentru că aici nu vorbim doar despre, hai să spunem așa, lucrurile care trebuie să făcute în casă, inclusiv în casă, pentru că avem aici casa, avem aici, știu și eu, alte creații pe care le putem aduce în relația noastră, putem să vorbim despre asta. În momentul în care un cuplu, pe unul dintre cei doi îl depășește sarcinile casei, celălalt trebuie să observe că ălaltul nu mai poate, domne, trebuie să facă ceva. Despre asta e vorba. În luna decembrie, mulți dintre voi veți împărți din sarcinile care le-a făcut doar unul până acum. E vorba despre maturitate, este vorba despre a-l vedea pe celălalt, a-l inspira pe celălalt, a-i scoate în evidență când nu mai poți, da? Dar trebuie să fie reciproc. Pentru că, așa cum spun, o relație de lungă durată nu este ușoară. Dacă doar unul singur face lucruri pentru partenerul de cuplu. Suntem oameni maturi, trebuie să conștientizăm că trebuie să depunem eforturi împreună. Eu eforturile care trebuie să le fac ca bărbat, tu eforturile care trebuie să le faci ca femeie. Avem aici inspirația, imaginea, cam ce ar trebui să facă fiecare dintre cei doi. Bărbatul trebuie să învețe să fie capul familiei, dacă vrei, să fie o persoană care să rămână magnetică pentru partenerul de viață, da? Să nu fie de lăsător, să se culce așa și să bea 5 beri și să stea cu telecomanda în mână, nu despre asta este vorba. E vorba în a se pune în evidență. Regele de bâte are o imagine aici foarte atractivă. Regele de bâte este atractiv. Trebuie să se pună în evidență în fața partenerului pentru a primi admirația pe care o caută. Și regina de monede trebuie să învețe să fie, aici o avem goală, de exemplu, nu neapărat că trebuie să umbli goală prin casă, dar este vorba despre a-ți scoate în evidență calitățile pe care le ai, a nu te, îmi vine să spun cocoloșii, a nu te delăsa, pentru că regina de monede se delasă, a avea grijă de ea, are o imagine foarte frumoasă această persoană aici, și a avea acea eleganță sau a căuta
să devii din ce în ce mai elegantă, pentru că sunteți foarte interesant cuplu aici. Da? Despre asta e vorba. Ca să putem să ne depășim greutatea unei relații pe termen lung, că avem nevoie de idei, de inspirație, de pus în evidență, de sexualitate, de sare piper, cum am zis mai devreme, da? Cam despre asta este vorba, dar aș spune că este o lună benefică pentru cei care aveți o relație de lungă durată, o lună benefică în a delega fiecare cu treaba lui ce are de făcut în relație. Hai să vedem un sfat pentru voi. Un sfat pentru capricornii care au o relație în legătură cu ceea ce am văzut, bineînțeles, aici. Ok. Justiția se apropie justiția, adică e ca și cum se termină, poate pentru unii dintre voi se termină o perioadă karmică din punct de vedere al relației. A fost o relație complicată în ultima perioadă, cel puțin a fost din ce în ce mai complicată. 10 este o carte a finalului, se termină stresul, se termină perioada în care unul a trebuit să facă mai mult decât celălalt. Aici este justiție, corectitudine, echilibru. Se termină acea perioadă karmică în relația voastră. Foarte frumos. Da. Mă bucur să văd asta. Hai să vedem cei singuri. Care este treaba pe plan amoros pentru voi în luna decembrie, dragii mei? Capricornii singuri. Luna decembrie, iubire. As de monede, un nou început din punct de vedere amoros pentru mulți dintre voi. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Poate fi o construcție a unei noi relații. Au căzut foarte multe. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună acest nou început? Foarte multă agitație la voi. Ce se întâmplă? Imediat că au căzut foarte multe cărți aici. Avem două cărți, în partea asta altele luăm. Wow! As de bute și rege de monede. Dragii mei, aici este foarte, foarte aspectat pentru foarte mulți dintre cei singuri un nou început cu o persoană într-o zodie de pământ poate fi. Taur, Fecioară sau un alt Capricorn ca și voi. Nu e neapărat să fie o persoană într-o zodie de pământ, poate fi o persoană foarte serioasă, o persoană foarte generoasă, o persoană așa un pic cu nasul în aer, da? Poate fi o persoană cu un statut, poate fi o persoană, dar este o persoană care vrea să construiască. Vorbim de începerea unei relații cu această persoană. Vei începe o relație care va fi foarte fructuoasă. Nu. Stați că iar îmi inventez cuvinte. Va da rezultate foarte bune, serioase, va exista, va fi o relație pe termen lung, serioasă. Această persoană își dorește același lucru. Aici avem o casă, wow! Foarte repede vă veți muta împreună. Aici avem ceva se întâmplă repede. Repede și sănătos. Poate prea repede pe cât ți-ar plăcea. Capricornul este foarte, fiind o zodie de pământ, bineînțeles că vrea să fie totul așa, într-un fel sau altul, hai să spunem, nu ca la carte, ci să fie în timp. Nu-i place graba Capricornului, dar aici pare că lucrurile e posibil să se întâmple foarte repede pentru unii dintre voi. Foarte tare, îmi place ce văd. Poate fi vorba despre o petrecere pentru unii dintre voi. Această persoană să o cunoașteți la o petrecere sau poate deja o cunoașteți alții dintre voi. Ați tatonat acolo, ați avut un nou început într-un fel sau altul. Discuții cu această persoană, ați tot comunicat în ultima perioadă, poate ați fost la distanță, ați vorbit doar pe internet și acum
acum în luna decembrie vă reuniți și de acolo începe cu adevărat relația serioasă. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Hai să vedem un sfat aici. Interesant. Ne spune să începi tu o revoltă. Foarte interesant. Nu știu ce să fac cu mesajul ăsta. Sincer. E vorba de a protesta. Fii tu cel care produce o revoltă. Aici ar putea să fie vorba despre tine. Și ca și cum să nu mai stai cu minte aici, în banca ta, să fii tu așa mulțumit că ești singur. Aici avem o bâtă înflăcărată care poate să ne vorbească despre o revoltă. E ca și cum ți se spune, ar putea să fie pentru unii dintre voi, să vă revoltați împotriva zonei de confort și să vă ambiționați și să ziceți, gata, domne, nu mai stau, domne, în casă încuiat. Nu mai, domne, că vreau și o familie, vreau și o relație, vreau și să fiu părinte, vreau. Aici e vorba despre asta. Poate pentru unii dintre voi de-aia e și mesajul ăsta. Pentru alții dintre voi e posibil să vă spună că indiferent dacă începeți o nouă relație și persoana asta este așa pe placul vostru, vreți sau dă dovadă că vrea să construiască o relație cu voi, aici e vorba despre a nu... E ca și cum nu uita că din când în când într-o relație trebuie să și protestăm. Nu trebuie să fie totul așa, că nu o să fie pentru totdeauna frumos ca la început. Când e momentul să protestezi, protestează, când e momentul să sară nervii, sar nervii și așa mai departe. Da? Nu te menține într-o, hai să zicem așa, nu mai înghiți anumite lucruri. Când e de protestat, protestează. Dacă nu-ți convine ceva. Dacă nu-ți place ceva la persoana asta sau nu știu, uite, ți se pare ție nu știu ce, spune-i omului. Mă, uite, da, eu mă regăsesc lângă tine, dar această fațetă a ta nu se pupă cu ce-mi place mie. De ce nu poate fi și asta? Bun, hai să vedem, trecem la carieră. Carieră, finanțe, job, proiecte. Să vedem cum arată luna decembrie din acest punct de vedere. 3 de bâte. O nouă viziune. Poate că ar trebui să visualizezi altfel finanțele tale. Poate că ar trebui să vezi cu amploare ce se întâmplă pe plan financiar. Pentru că aici avem un viitor mai luminos pentru tine. E momentul să faci altfel lucrurile, poate. E un nou drum, cumva, pentru unii dintre voi. Poate să vorbească despre o mutare, poate plecați din țară sau vă întoarceți în țară. Putem să vorbim despre o călătorie sau călătorii de afaceri mult mai repetitive în această perioadă, cu toate că mi se pare ciudat fiind luna decembrie. Dar aici vorbim despre un viitor diferit. Luna decembrie va fi altfel din punct de vedere financiar. Ne poate vorbi despre o extindere a unei afaceri și ar putea avea legătură cu străinătatea pentru unii dintre voi. Marea Preoteasă. E vorba despre cunoaștere și 4 de cupe. Ok, aici mai ai ceva de învățat, îmi vine să spun. Din punct de vedere financiar mai ai de învățat anumite lucruri care ți-au scăpat din vedere. Pentru a putea schimba această viziune ai nevoie să fii foarte
să te uiți foarte profund la întregul tablou al jobului tău sau al carierei sau a proiectelor tale. Uite-te foarte profund și foarte atent, pentru că vei intui, să zicem așa, cam cum trebuie să făcute lucrurile de acum înainte. Rezultatele probabil le vei vedea peste 3 luni de zile, nu acum, nu atât de curând. Are legătură cu spiritualitatea pentru unii dintre voi, cu științele oculte, ar putea să fie, de ce nu? Puteți să vă ocupați de acest lucru. Îmi aduc aminte că și data trecută la Capricorn a ieșit ceva de genul ăsta. Îndreptați-vă către spiritualitate sau către științele oculte, dar încercați să fiți foarte atenți la ce fel de spiritualitate și la ce fel de științe oculte, pentru că Marea Preoteasă are puterea să facă atât bine cât și rău cu cunoașterea pe care o are. Da? La ce vreți să folosiți pe viitor această cunoaștere? Să faceți bine sau să faceți rău? Pentru că tot ce ține de magie, tot ce ține de tarot, tot ce ține de astrologie poate fi folosit într-un mod pozitiv sau negativ. Și aici întrebarea este, sau mai repede concluzia este, fii foarte atent la acest nou drum, pentru că e un nou drum pentru unii dintre voi. Cum vrei să folosești acele energii sau acea cunoaștere? Da, cam asta e. Hai să vedem partea cu sănătatea. Ok, a și sărit. Azi de bute. Și aici avem un nou început. Avem vitalitate, avem recuperarea sănătății, poate ceva se vindecă, primești niște vești pozitive, ar putea să fie pentru alții dintre voi. O nouă dietă, de ce nu? Aici e ceva benefic, da? Azi de monede, deci se repetă cărțile. Dragii mei, și 7 de cupe. Unii dintre voi aveți mai multe probleme de sănătate aici cu 7 de cupe. Hai să spunem că 2 dintre problemele de sănătate care sunt mai, să le numim mai superficiale, se ameliorează sau se vindecă. Hai să nu exagerăm, să zicem că ai 7 probleme de sănătate sau 7, nu știu, boli de care suferi. Nu vreau să merg atât de departe. Dar aici cu intenție și cu educație și cu perseverență se pot vindeca multe dintre acele simptome. Eu te văd că îți recuperezi vitalitatea și îți recuperezi forța aici, într-un fel sau altul. Poate eforturile vor trebui să fie destul de mari, în principiu. Dar aici ca și cum ți se spune, ok, tu poți să schimbi, nu știu, să faci ceva mult mai bine de acum înainte. Poți să încerci să fii mult mai pozitiv în ceea ce privește sănătatea, poți să încerci să fii mult mai constructiv, adică să ai grijă la dietă foarte bine și vei vedea rezultate. Dar nici nu-ți face iluzii că o să te vindeci definitiv de tot ce ai. Da? Este un nou început conștient în care depunem eforturi și până la urmă acceptăm într-un fel sau altul că măcar am putut să soluționăm anumite probleme de sănătate. Veștile vine să spun că sunt îmbucurătoare pentru unii dintre voi, poate nu sunt cele pe care voi le așteptați, dar
Cam asta e ceea ce pot să spun. Foarte interesant pentru că se repetă ambii ași pe care i-am văzut la cei singuri. Poate are legătură cu această persoană nouă dacă ești singur și suferi de anumite lucruri, de anumite, nu știu, hai să nu le numim boli, nu știu cum să le numesc. Dacă ai probleme de sănătate din cauze emoționale, e posibil ca în momentul în care cunoști această persoană și îndrăznești și tu să protestezi și să spui ce nu-ți convine și așa mai departe, încet, încet, începutul acestei noi relații te poate ajuta să te vindeci, încet, încet, și vei vedea cum, din ce în ce îți crește vitalitatea și vei vedea cum, din ce în ce ești mult mai atent, poate, de ce nu, la toate simptomele emoționale pe care le-ai avut până acum. Foarte interesant, poate să aibă o legătură, da? Bun, secțiunea provocare nu o vom mai numi provocare, nici secțiunea surpriză nu se va mai numi surpriză. Provocarea, din punct de vedere al provocării, avem o întrebare. La ce trebuie să fii atent în această lună? Nu va fi provocarea lunii. La ce ar trebui să fii atent Capricornul în luna decembrie? La ce ar trebui să fie atent Capricornul în luna decembrie? Pași de bâte. Aș spune la instinct, pentru că bâta înseamnă instinct. Bâta înseamnă nervi, agitație, sistemul nervos, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, atenție la un copil, ar putea să fie. De ce nu? Un copil care acum își începe drumul în viață, să zicem, a trecut de perioada adolescenței, poate e pe acolo, 17-18, aproape, trebuie să împlinească 18 ani. Acum e un alt Capricorn ca și tine, să înțelegem. Pentru alții dintre voi este atenție la un nou proiect pe care îl începi în această lună. Hai să vedem la ce vrea să ne spună clarificările. As de cupe, la voie cu mulți ași. Foarte interesant. Și regina de spade, wow, da. Dacă vorbim despre un copil, și aici tu trebuie să fii mai atent la copil, e vorba de ar trebui să fii mai atent la cum te exprimi cu copilul în această perioadă. Poate că nu are nevoie de atât de multe critici sau să scoți în evidență ce nu face bine, ci scoate în evidență ce face bine. Fii mai împăciuitoare, mai ales ca mamă sau și ca tată, da? Fii mai indulgent, fii mai cald, fii mai apropiat de copilul tău în această perioadă, vorbește mult mai mult cu el de la suflet la suflet, inspiră-l într-un fel sau altul, nu-i arăta doar partea critică a vieții sau partea urâtă a vieții, vorbește și despre partea frumoasă a vieții. Dacă acest copil este la început de drum, dă-i sfaturi constructive, îmi vine să zic. Pentru cei care vorbim despre un proiect, este vorba despre că ar trebui să fii foarte atent la acest proiect, pentru că îl iubești foarte tare și aici e vorba despre structură. Tu știi foarte bine să pui pe o foaie de hârtie cam cum ar trebui să fie o bună structură a unui proiect. Fă-o. Da. Ce am făcut eu aici, de exemplu, am venit înainte cu această etalare structurată, da? Dacă vorbim despre partea nervoasă sau sistemul nervos sau agitație și așa mai departe, impuls, da? Fii mai atent la atunci când te apucă așa nervii, spumele, cum zic eu câteodată, și încearcă să, într-un fel sau altul, încearcă să găsești echilibru între minte, pentru că mintea ne poate spune multe lucruri. Ne poate spune, ai dreptate să te enervezi. Da, poate ai dreptate, nu zice nimeni că n-ai dreptate. Dar să nu ajungi să fii atât de impulsiv încât să faci rău. Încearcă totuși să nu uiți niciodată că fiecare dintre noi avem o sensibilitate. Tu poate spui cuiva ceva foarte
ori foarte critic, ori arăți cu degetul către cineva, ori pentru că te ia nervi așa, da? Am avut o persoană în zodia Capricorn care la ultima etalare m-a acuzat de niște chestii pe care le-a luat foarte personale și mi s-a părut ieșit din context. Da. Și aici cam asta ți se spune. Toată lumea are o sensibilitate, indiferent că tu ai încercat să zici, da, domne, eu am dreptate și mă apucă nervii pe tine și îți spun vreo două, gândește-te că poți să faci rău. Gândește-te de 2 ori înainte să spui ceva cuiva. Da. Despre asta e vorba. Empatizează întâi cu persoana căreia tu ai ceva de spus. Cum ți-ar plăcea ție să ți se spună același lucru pe care tu îl spui? Pentru că, vezi, e complicat. Facem foarte repede rău. Da. Bun. Secțiunea surpriză va avea întrebarea de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna decembrie. Hai să vedem. De ce lucru ar trebui să se bucure mai mult Capricornul în luna decembrie? Nu iese. De ce lucru ar trebui să se bucure mai mult Capricornul în luna decembrie? Cavaler de spade. Da. Cavalerul de spade întotdeauna merge către trecut, să-și rezolve niște lucruri din trecut. Aici se spune că ar trebui să te, nu neapărat să te bucuri, dar e ca și cum umplete de chef, de voință, să-ți rezolve anumite lucruri pe care le-ai amânat, probabil. Are legătură cu o situație, o persoană, un eveniment din trecutul tău care trebuie rezolvat și e ca și cum nu mai poate fi amânat. Luna decembrie e ca și cum puntea dintre ani, da? Domne, trecutul trebuie să rămână acolo, încheie anul 2024 cu toate treburile rezolvate. Nu mai lăsa nimic pentru anul 2025. Asta simt aici să transmit. Și de ce nu? Bucură-te de proces. Da. Când intrăm într-un nou an, e ca și cum și anul precedent trebuie lăsat rezolvat într-un fel sau altul sau rezolvate, să nu luăm nimic cu noi nerezolvat în următorul an. Aici e ca și cum bucură-te că ai oportunitatea să te înarmezi acum de curaj și să spui nu vreau să mai au nimic cu mine în 2025. 8 de monede. Da, sunt niște eforturi pe care tu trebuie să le faci. Poate că nu ți este ușor să faci acest lucru. Dar aici cavalerul de spade îți aduce voința și 9 de bâte. Ai nevoie să te protejezi. Pentru că tot ceea ce tu trebuie să rezolvi are legătură cu faptul că e ca și cum nu mai lua cu tine garda. Să pleci ușurat în 2025, să începi 2025 ușurat, rezolvându-ți problemele pe care le-ai avut cu, nu contează, cu persoane din viața ta care te-au îngenunchiat într-un fel sau altul și care te-au obligat să rămâi în gardă mulți ani de zile. Acum e momentul să faci eforturi cu bucurie așa, da, și să zici gata. Închei anul ăsta eliberat de toate poverile pe care, probabil, de ce nu, le-am tot susținut în timp.
Pentru alții dintre voi este o acțiune pe care trebuie să o faceți în a vă rezolva problemele de neîncredere. Neîncredere în tot, în viață, și ca și cum concentrează-te un pic pe tine, pentru că îți vei da seama că doar de tine ține ca această viață, într-un fel sau altul, să îți dea evenimente care să spună în evidență faptul că ai de făcut niște treabă cu tine. E ca și cum deschide-te, dacă vrei, deschide-te cu bucurie. Nu știu, da, nu sună așa. Da, poate o să ziceți, ale bunita asta la toraznă. Ambiționează-te, domne, aici. E mare ambiție aici, ca să poți să începi să crezi din nou în viață, în persoane și așa mai departe. Nu poți să stai doar în gardă. Aici avem foarte multă gardă. Viața nu e despre a sta în gardă, despre a nu avea încredere în nimeni și în nimic. Viața este despre a progresa. Aici avem un ucenic care are nevoie să facă o muncă cu el însuși, ca să fie el din ce în ce mai bun ca persoană. Nu pentru a sta în gardă sau a se apăra, a se proteja sau a ataca. Nu e despre asta. Da? E ca și cum îmi vine să spun, bucură-te că ți se spun aceste lucruri ca să poți să începi să fii din ce în ce mai concentrat și atent pe detaliile astea mărunte, care par mărunte, dar nu sunt, da? De gardă pe care le ai. Uite, sunt eu aia care îți spun acum, hai să mă interpretați din nou personal și să mai scrieți în comentarii. Da. Ok, am terminat. Hai să vedem un sfat final pentru voi sau un alt mesaj în plus, ce vrea să iasă. Vom vedea. Acest set de cărți este nou, conține atât arcanele minore și majore, cât și mesaje. Aici avem mesajul este în engleză, eu stau prost cu engleza și mi le-am tradus și mi le-am scris aici pe spate. Așadar, această imagine a mai ieșit, acest card a mai ieșit și la alte două zodii, nu mi-aduc aminte la care, nu are importanță. Aici avem imaginea unei vrăjitoare, are o tentă de vrăjitoare, să zicem așa, acest aspecte, da? Imagini cu femei care au căciul de vrăjitoare în cap. Și avem această vrăjitoare care este acuzată de celelalte vrăjitoare, da? Este arătată cu degetul cumva sau acuzată de ceva. Este un sfat final pentru tine și aici avem mesajul care spune așa: vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Adică, ce înțeleg eu prin acest mesaj? Înțeleg ca nici tu și nici să nu permiți altcuiva să te judece dacă nu a trecut prin ceea ce tu ai trecut. Dar nici tu nu judeca cealaltă persoană care poate nu știi povestea ei. N-ai trecut prin ce a trecut cealaltă persoană. Aici putem să ne judecăm doar cei care avem povești asemănătoare. Nu putem să-i acuzăm pe ceilalți că nu, sau să-i tragem la răspundere de ce ne acuză de ceva. Da. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună ca mesaj final, sfat final pentru tine. Nici nu te lăsa judecat de cei care n-au fost în papucii tăi, dar nici nu-i judeca pe alții în cărora tu nu ai fost în papucii lor. Cam asta este ceea ce simt în acest card. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!